Bună, iată-mă din nou. Deci, ca să zic așa, astăzi m-am prins într-o zi bună. După ce am făcut jenele alea două, m-am butonat eu un pic să văd pe la comentarii pe YouTube, pe acolo, la mine, pe canal. Și văd un comentariu, pac, m-a sărit în ochi. Ca să fac tutorial la melodia cu o mână. Sincer să fiu, mi cam displace ideea, adică dacă-s două, noi cântăm cu una. De ce cântăm numai o melodie cu o mână? Hai să cântăm toate melodiile cu o mână. Nu poți. Ok, vă fac plăcerea, dar aș fi curios când vine vremea să cântăm cu trei mâini la saxofon. Atunci să vă văd, hai că cu una cânt, cu două cânt, dar cu trei, problemă mare. Dar asta e, ce să facem. De o gură de ce, că mi s-a uscat gura și trecem la treabă. Deci, melodia e în felul următor. Opa, nu cu două, cu una, scuze. Asta e prima parte, da? Și acum rar. Vine acolo. Do. Mordent inferior de vere, re, do, re. După aia vine afogeatură cu re cu mi și după aceea afogeatură do diez re. Deci deci, cu do diez lucră. E un mordent superior de pe si cu do. După aceea face si, si bemol, si. Aici face do diez re, si re, iar do diez re. Finalul. La final, tăi, tăi, răgără, gără. Odată cu do, diez, după cu do.
vi-l mai fac o tură. Răruți, ca să înțelegeți. Deci. Ia să văd cum era. Deci. Încă o dată, să fiu sigur că l-ați înțeles. Puțin exercițiu, imediat îl o faceți melodia. Numai mi-e șod un pic că mulți copii sunteți de-abia ține saxofonul cu două mâini. Apoi să mai cânt și cu o mână. Ok, e plăcerea voastră, dați-i drumul înainte. Cam ăsta ar fi tutorialul. Eu, ce să zic, pe cât pot, o să vă fac plăcerile, adică doleanțele. Pe cât nu pot, las pe alții să le facă, să mai facă și alții ce nu pot eu. Cu astea fiind spuse, să cânte saxofoanele cu o mână, când vă văd numai cu una la spate și onorul. Pentru onor înainte, când fac mâna la spate și... Am glumit. Nu, e o melodie frumoasă, mai ales cu trendul ăsta l-a scos prietenia meu Pâsul de la Deva, toată stima și respectul, foarte... E o melodie de efect, adică când vede omul... Ui mă, la ăla mă cântă cu o mână. Ceva frumos. Doamne ajută și să auzim numai și numai de bine.